De la Dani Mocanu, o piesă forță, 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 forță pentru Cristi Pălăcean de la Cluj, care transmite tuturor dușmanilor lui: nu voi rămâne aici, nu voi rămâne aici și nu mi-e teamă de nicio închisoare. M-am obișnuit, m-am obișnuit, m-am obișnuit. M-ați băgat în închisoare, nu am să vă iert vreodată. Vin și mă răzbun chiar de mai intru odată. Nici o închisoare nu o să mă potolească. Când mă eliberez o să fiu teroarea voastră. Nici din închisoare nu am să vă iert vreodată. Vin și mă răzbun chiar de mai intru odată. Nici o închisoare nu o să mă potolească. Când mă eliberez o să fiu teroarea voastră. V-ați spus împotriva mea, nu știți în ce intrați. Răzbunarea nu opriți cu 1000 de mascați. Vin acasă și vă arăt ce mi-am pus în gând. Vă nenorocesc pe toți și mă întorc râzând. V-ați spus împotriva mea, nu știți în ce intrați. Răzbunarea nu opriți cu 1000 de mascați. Vin acasă și vă arăt ce mi-am pus în gând. Vă nenorocesc pe toți și mă întorc râzând. V-ați dat că-mi sunteți frați, dar de fapt voi m-ați legat. Din brațele la nevastă voi m-ați alungat. Îmi plânge nevasta că nu sunt în libertate, dar când mă eliberez plătiți pentru toate. V-ați dat că-mi sunteți frați, dar de fapt voi m-ați legat. Din brațele la nevastă voi m-ați alungat. Îmi plânge nevasta că nu sunt în libertate, dar când mă eliberez plătiți pentru toate. V-ați spus împotriva mea, nu știți în ce intrați. Răzbunarea nu opriți cu 1000 de mascați. Vin acasă și vă arăt ce mi-am pus în gând. Vă nenorocesc pe toți și mă întorc râzând. V-ați spus împotriva mea, nu știți în ce intrați. Răzbunarea nu opriți cu 1000 de mascați. Vin acasă și vă arăt ce mi-am pus în gând. Vă nenorocesc pe toți și mă întorc râzând. Luați aminte ce vă spun, aveți unde fugi.